Louange à l'agneau. Louange à l'agneau. Alléluia. Louange à l'agneau. Louange à l'agneau. Alléluia. Oh, sagesse à l'agneau. Sagesse à l'agneau. Alléluia. Sagesse à l'agneau. Alléluia. Sagesse à l'agneau. Alléluia. Oh, ma vie à l'agneau. Ma vie à l'agneau. Ma vie à l'agneau. Alléluia. Ma vie à l'agneau. Alléluia. Gloire à Dieu. Nous pouvons prier. Notre Père céleste, notre Dieu, combien nous te disons encore merci ce soir. Nous pouvons que te louer, t'exalter. Tu mérites la louange et la gloire. Il n'y a point de Dieu comme toi, et nul n'est semblable à toi. Tu es notre rocher, notre bouclier. Oh mon Dieu, à qui d'autre rions-nous? Nous venons qu'auprès de toi. Fais de nous ce que toi tu veux. Ce soir, parle-nous, corrige-nous, Seigneur, instruis-nous. Nous sommes que tes enfants, de l'argile entre les mains du potier. Fais de nous ce que toi tu veux. Guéris, Seigneur, console-nous, façonne-nous à ton image. Bénis nos frères, bénis les sœurs, bénis ton peuple, ceux qui sont venus de loin comme de près. Bénis nos jeunes qui sont aux instruments, notre frère Kouira, mon frère Bovic, tous ceux qui sont passés ici, que tu puisses, Seigneur, les bénir richement. Visite-nous encore ce soir. Bénis nos familles respectives. Bénis ton peuple. Nous prions pour frère Franck. Que tu le soutiennes encore, tu le bénisses richement là où il est. Nous prions aussi pour Israël. Bénis ton peuple. Sois avec nous du début à la fin et visite-nous. Au nom de Jésus-Christ, nous t'avons ainsi prié. Amen. Amen. Que le Seigneur vous bénisse tous et nous saluons tous les frères et sœurs au nom du Seigneur Jésus-Christ. Nous pouvons s'entraîner et prendre notre écriture de Jonas chapitre 2. Jonas chapitre 2, le verset 10. Iona, capitolul 2, versetul 10. Nous saluons ceux que nous suivons en ligne. Salutăm și pe cei care ne urmăresc în direct. De même, au nom du Seigneur Jésus-Christ, nous les saluons tous. În numele Domnului Iisus Hristos îi salutăm. Que Dieu les bénisse richement. Dumnezeu să-i binecuvânteze bogat et qu'il les visite là où ils sont. și să-i viziteze acolo unde sunt ei. Nous pouvons nous mettre debout, ceux qui peuvent se mettre debout. Cei care pot să se ridice în picioare, să se ridice în picioare. Nous pouvons prendre Jonas 2, le verset 10. Iona 2, versetul 10. Nous pouvons lire la parole de Dieu. Putem să citim cuvântul lui Dumnezeu. Pour moi, versetul 9 românește. Eu însă je t'offrirai des sacrifices avec une action, îți voi aduce jertfe cu un strigă, avec un cri d'action de grâce. cu un strigă de mulțumire. J'accomplirai les vœux que j'ai faits. Voi împlini jurințe pe care le-am făcut. Le salut vient de l'Éternel. Mântuirea Amen. vine de la Domnul. Oui, notre Dieu, Da, Dumnezeul nostru. c'est vrai comme nous venons de le lire. Este adevărat așa cum Le noi citim. salut vient de toi. Mântuirea vine de la tine. Bénis-nous encore une fois ce soir Binecuvântează-ne încă o dată în seara et aceasta parle encore une fois și encore à nos vorbește încă o cœurs. dată inimilor noastre. Au nom de Jésus-Christ, În numele lui Iisus nous Hristos, t'avions ainsi noi prié. te-am rugat aici. Amen. Amin. Nous pouvons nous asseoir. Putem să ne așezăm. Le salut vient de l'Éternel. Mântuirea vine de la Domnul. C'est lui le Sauveur. El este Mântuitorul.
Le salut ne se trouve pas dans une église quelconque. Mântuirea nu se găsește într-o biserică, oricare ar fi ea. Le salut vient de l'Éternel. Mântuirea vine de la Domnul. Nous pouvons encore lire dans Psaume chapitre 3. Putem să mai citim și din Psalmul 3, Psaume chapitre 3. Psalmul capitolul 3. Nous pouvons aussi lire là-bas quelque chose. Psaume chapitre 3, le verset 9. Versetul 9. Nu este. C'est bon, non? E pas 9. Alors c'est 8 chez toi. Psaume 3. Oui. Le salut est auprès de l'Éternel. Mm. 8, versetul 8. Oui, nous pouvons lire. Putem să citim. Le salut est auprès de l'Éternel. Mântuirea este aproape de Domnul. Que ta bénédiction soit sur ton peuple. Binecuvântarea ta să fie peste poporul tău. Amen. Amin. Le salut est auprès de l'Éternel. Mântuirea în franceză este aproape de Domnul, la noi scăpare. C'est Dieu qui nous sauve. Dumnezeu este cel care ne Le scapă salut vient de lui. și mântuirea vine de la El. Il n'y a que Dieu qui sauve. Doar Dumnezeu mântuiește. Il est le Dieu sauveur. El este Dumnezeu mântuitor. Et ce soir, Și în seara aceasta, quiconque croit oricine crede dans cette œuvre accomplie au bois du în această Calvaire, lucrare de pe crucea de pe quiconque Golgota, croit au Seigneur Jésus-Christ, cine crede în Domnul Isus, réellement, sincèrement, cu sincer qu'il a pris ta place, că El a luat que locul le tău, prix a été payé, că prețul a fost plătit, cet homme, cette femme acest bărbat, această femeie est sauvé este parce que mântuită. le salut vient de Pentru l'Éternel. că mântuirea vine de la Domnul. Nous avons dit Noi am spus que ce n'est que Dieu qui sauve, că doar Dumnezeu que le mântuiește, salut vient de că l'Éternel. mântuirea vine de la Domnul. Et ce salut Și această a mântuire été conçu a fost avant înfăptuită la fondation du monde. înainte de întemeierea lumii. Ce salut Această a été mântuire conçu a fost dans înfăptuită l'éternité. în veșnicie. Le salut vient de Mântuirea l'Éternel. vine de la Domnul. Le salut, il n'y a Mântuirea, que Dieu qui sauve. doar Dumnezeu Une mântuiește. église ne sauve pas, O biserică nu mântuiește, aucun apôtre le sauve. niciun apostol nu C'est mântuiește, Dieu seul qui nous dar sauve. Dumnezeu singur care ne C'est mântuiește. pourquoi, mes frères et De aceea, sœurs, frați și surori, même si quand nous prêchons, chiar și când noi nous predicăm, pouvons citer, noi putem parler, să frère cităm, să Branham, vorbim, frate mais Branham, notre centre dar centrul nostru et la pointe que nous devons pointer, și punctul pe care noi et trebuie nous să-l devons punctăm, și insister, noi trebuie să insistăm, parler, să vorbim, montrer, să arătăm, de parler de notre Seigneur să Jésus-Christ. vorbim despre Domnul nostru C'est Iisus lui qui Hristos. nous sauve. El care ne mântuiește. L'honneur, Onoarea, la gloire slava, doit revenir qu'auprès de lui. trebuie să fie adusă doar lui. Les prophètes, c'est bien, Prorocii sunt buni, mais dar personne nimeni ne peut prendre la place de notre Dieu. nu poate să iei locul Dumnezeului C'est nostru. pourquoi dans Ésaïe 43, De aceea în Isaia il est écrit, este scris, nul n'est semblable à toi. nimeni nu se aseamănă cu C'est tine. lui le Dieu Este sauveur. Dumnezeu Nous mântuitorul. avons dit Noi am spus que le salut vient de că Dieu, mântuirea vine de la Domnul, que Dieu nous aime, Dumnezeu ne il iubește nous a sauvés și El ne-a mântuit et nous avons parlé, și noi am vorbit. nous avons lu Matthieu chapitre 22, Noi am citit din nous Matei devons 21, continuer le verset 14. versetul 14. Il y a beaucoup d'appelés, Mulți sunt chemați, mais peu d'élus. dar puțini aleși. Il y a beaucoup d'appelés, Căci mulți sunt chemați, peu d'élus. dar puțini sunt Et nous aleși. avons lu dans Ephésiens chapitre 1. Și în Efeseni, capitolul 1, Nous avons dit, noi am spus,
Dieu nous a aimés. Dumnezeu ne-a iubit Il nous a élus și ne-a ales bien avant la fondation du monde. înainte de întemeierea lumii. Nous avons montré, insisté. Noi am arătat și am insistat. En Dieu, il n'y a point d'injustice. În Dumnezeu nu este nedreptate. Nous avons montré Noi am arătat qu'en Dieu, il n'y a point că d'iniquité. în Dumnezeu nu este părtinire. Ephésiens chapitre 1, Efeseni, capitolul 1, le verset 3. versetul 3. Béni soit le Dieu et Père de notre Seigneur Jésus-Christ, Binecuvântat să fie Dumnezeul Tatălui Domnului nostru Iisus qui nous Hristos, a bénis care ne-a binecuvântat de toute bénédiction cu tot spirituelle felul de binecuvântări duhovnicești dans les lieux célestes în locurile cerești en Christ. în Hristos. En lui, În El, Dieu nous a élus avant la fondation du Dumnezeu monde. ne-a ales înainte de întemeierea lumii. Dieu nous a élus Dumnezeu ne-a ales avant la fondation du înainte de monde întemeierea lumii pour que nous soyons ca saints să fim sfinți et irréprochables devant și lui. fără prihană înaintea Lui. Nous avons montré, insisté, Noi am arătat și am insistat que les élus că aleșii apparaîtront devant Dieu se vor înfățișa înaintea saints lui Dumnezeu et irréprochables. și fără prihană. Il nous a prédestinés, Și ne-a ales, bien-aimés frères, dragii mei frați, les élus, aleșii, il nous a prédestinés. El ne-a ales înainte Ils sont sur un chemin pe o cale, et sur ce chemin, pe această cale, étant prédestinés, ca și ales înainte, certainement nous allons arriver. cu siguranță noi vom ajunge. C'est pourquoi De aceea, nous sommes sûrs noi suntem que siguri sur le chemin où nous sommes, că și pe calea pe care noi nous suntem, allons arriver. noi vom ajunge. Pourquoi? De ce? Il nous a prédestinés Pentru că ne-a ales înainte, dans son amour în dragostea à Lui, être ses enfants d'adoption ca să fim fiii Lui înviați par Jésus-Christ prin Iisus Hristos, selon le bon plaisir de sa după volonté. buna plăcerea a voii sale, Pour célébrer la gloire ca să sărbătorească de sa grâce dont il nous a favorisés dans le bien-aimé. harul pe care ne l-a dat în El. Le verset 7. Versetul 7. En lui, În El nous avons la rédemption par son sang, avem răscumpărarea prin sângele le Lui, pardon des péchés iertarea păcatelor selon la richesse de sa grâce, după bogățiile harului Său, que Dieu a répandu abondamment sur nous pe care l-a răspândit din belșug par peste noi, toute espèce de sagesse prin et orice fel de d'intelligence. înțelepciune și pricepere. Nous avons Noi insisté, am insistat, nous avons dit noi am spus, que les élus sont sages. aleșii sunt înțelepți. Les élus sont sages. Aleșii sunt înțelepți. C'est pourquoi De aceea, ils sont aussi de appelés aceea ei sunt și les chemați vierges sages. fecioare înțelepte. Ils sont sages Ei sunt dans leur înțelepți conduite. în conducerea lor. Ils sont sages Ei sunt înțelepți dans leur habillement. în îmbrăcămintea Ils lor. sont Ei sages sunt înțelepți de la manière dont ils în parlent. felul cum ei vorbesc. Les élus sont sages Și aleșii sunt et înțelepți intelligents. și pricepuți. Le verset 9. Versetul 9. Il nous a fait connaître le mystère de sa volonté, Căci a binevoit să ne descopere taina voii selon le sale bienveillant dessein qu'il după a formé planul en pe care lui-même, l-a alcătuit în sine însuși, pour le mettre à l'exécution ca să-l aducă la îndeplinire, lorsque les temps seraient accomplis la împlinirea vremilor, et réunir toutes choses en spre a-și Christ, uni iarăși într-unul în celles qui Hristos sont dans les cieux, toate lucrurile cele din celles qui sont ceruri sur la și terre. cele de pe pământ. En lui, În El nous sommes aussi devenus héritiers, am fost făcuți și moștenitori, ayant été prédestinés, fiind rânduiți mai dinainte, suivant le plan de celui qui opère toutes choses, după hotărârea celui care face toate, d'après le conseil de sa volonté, după sfatul voii sale, afin que ca să nous servions slujim à célébrer sa de gloire, laudă slavii nous sale, qui d'avance noi care mai avons înainte espéré en Christ. am nădăjduit în Hristos. En lui, În El vous aussi, și voi, après avoir entendu la parole de la după ce ați vérité, auzit cuvântul adevărului, l'évangile de votre salut, Evanghelia mântuirii voastre, en lui, în El vous avez cru voi ați et crezut vous avez été scellés du și am Saint-Esprit fost peciluiți cu Duhul qui avait Sfânt été promis. care fusese făgăduit. Amen. Amin. Nous avons aussi lu Ephésiens chapitre 3. Am citit și din Efeseni capitolul 3, Comme ça, nous pourrons avancer. așa putem noi să Nous revenons un peu înaintăm. en arrière. Ne întoarcem Ephésiens puțin în 3, spate, le Efeseni premier 3, verset. primul verset. À cause de cela,
din pricina aceasta, moi, Paul, iată, eu, le prisonnier Pavel, de Christ pour întemnițatul lui vous, Iisus païens, Hristos pentru voi, si neamurilor, du moins dacă cel puțin vous avez appris comment je fais ați part de la auzit grâce de despre Dieu strălucia Harului lui Dumnezeu, qui m'a été confiée pour vous. care mi-a fost dată față de voi, C'est par révélation prin descoperire que j'ai eu connaissance du mystère dumnezeiască am luat cunoștință de sur taina lequel je aceasta, viens d'écrire en despre peu de care v-am mots. scris în puține cuvinte. En le lisant, vous Citindu-le, pouvez vous vă représenter puteți închipui l'intelligence priceperea que j'ai du mystère de Christ. pe care o am eu despre taina lui Il n'a Hristos, pas été manifesté aux fils des hommes care n-a fost făcută cunoscută dans les fiilor autres oamenilor générations, în celelalte veacuri, comme il a été révélé în maintenant par felul cum a fost l'Esprit descoperit acum aux saints Sfinților, apôtres et prophètes de apostoli și Christ. proroci a lui Hristos. Ce prin Duhul. mystère, Această c'est taină, que les païens ceea ce sont neamurile, co-héritiers, că sunt moștenitoare forment un même corps și alcătesc un singur et trup, participent à la même iau promesse parte cu noi la aceeași en credință, Jésus-Christ par în l'Évangile. Hristos Iisus prin Nous avons Evanghelie. montré Noi am que arătat ce că mystère, această taină Dieu a fait entrer les nations dans son plan. au făcut ca neamurile să intre în planul său. Nous qui n'avons pas de Noi care promesses, nu aveam făgăduințe, nous qui n'avons point de Dieu, noi care nu aveam nous Dumnezeu, étions des noi idolâtres. eram niște închinători la Nous ne idol. connaissons rien de ce Noi qui nu concerne le cunoșteam royaume. ce privește împărăția. Mais Dieu nous a fait Dar entrer dans son Dumnezeu plan. ne-a încadrat în planul său. C'est pourquoi l'apôtre De aceea dit, apostolul ce pune mystère, această c'est taină que les païens, este că neamurile, nous qui étions des noi païens, care eram neamuri, nous sommes devenus des co-héritiers. noi am devenit moștenitori Les promesses la qui făgăduințele étaient faites à care au Abraham, fost date lui les Avram, promesses qui făgăduințele étaient dans l'Ancien care erau Testament, în Vechiul ces Testament, promesses-là, aceste en făgăduințe Jésus-Christ, Iisus Hristos sont pour nous sunt pentru un noi héritage. o moștenire. Nous n'avons rien. Noi n-am avut nimica, Nous n'avons même pas n-am d'espérance. avut nicio nădejde. Nous étions des personnes Noi abandonnées, eram niște persoane des abandonate, de idolâtres, niște închinători ne la idol, connaissons même pas le plan de Dieu. necunoscând planul lui Mais Dumnezeu. gloire soit rendue à Dar Dieu. slavă lui Dumnezeu, Aujourd'hui, astăzi, nous connaissons ce noi plan. cunoaștem acest plan. C'est pourquoi, Aceea, pour les élus, pentru aleși, lorsqu'il viendra, atunci când El va les élus veni, ne seront pas surpris. aleșii nu vor fi surprinși. Nous voyons Noi vedem tout ce qui se passe tot ce se întâmplă et pour les élus, și pentru aceasta e pentru aleși. ils sont la tête, ils sont debout. Ei sunt în picioare. Quand nous regardons Israël, Când noi ne uităm la Israel, nous regardons tout ce qui se passe, noi ne uităm la tot ce se les guerres, les întâmplă, tremblements de terre. războaiele și cutremurile. Un élu, Un c'est ales comme quelqu'un este ca și qui cineva regarde la météo, care se uită la meteo, on montre qu'il va pleuvoir. arată că va ploua Il prend son manteau, și își ia haina lui, parapluie, umbrela, même s'il pleut, chiar dacă plouă, il ne sera pas surpris el nu va fi parce surprins, qu'il est déjà prêt. pentru că el este deja Mais gata. pour celui qui n'a pas rien suivi la météo, Cel care nu s-a uitat la meteo, il sort en chemise, el iese în cămașă, lui sera surpris. el va fi surprins. La pluie va venir, Ploaia va veni il sera mouillé. și va fi Mais udat. celui qui a suivi la météo, Cel ce a urmărit il meteo ne sera pas surpris. nu va fi surprins. C'est pourquoi aussi les élus, De aceea și aleșii, nous regardons ce qui se passe en noi ne uităm Israël. la ce se întâmplă în Israel. Nous regardons les signes du temps. Ne uităm la semnele timpului. Les élus, Aleșii, en ce în moment-ci, acest moment, l'écriture d'un Pierre Scriptura din 1 qui nous Petru, dit care ne spune la fin de toutes choses est proche. totul lucrurile este aproape. Soyons donc sages Dar înțeleg, et va qu'à la ca să prière. vegheați în vederea C'est ce rugăciunii. moment-ci Aceste où momente les élus unde aleșii demeurent dans la prière. rămân în Ils rugăciune, cherchent la force du Seigneur. caută fața Ils Domnului. s'examinent Ei et se ils sont cercetează prêts pour partir. sunt gata ca să Parce que plece. l'enlèvement Pentru că est răpirea pour ceux qui l'attendent, este pentru ceux qui cei care aiment așteaptă, ce jour-là care iubesc et pour acea ceux zi, qui sont și prêts. pentru cei care sunt gata. Ça ne peut pas nous surprendre. Nu poate să ne surprindă. Si ça te surprend Dacă te alors surprinde, tu n'étais pas prêt. Atunci tu nu erai gata. L'enlèvement Răpirea est pour ceux qui aiment cet este avènement. pentru cei care iubesc această D'abord, il venire. faut aimer cet Prima avènement. dată trebuie să iubești Après această avoir aimé venire. l'avènement, Și după ce iubești venirea lui, être prêt trebuie să fii gata et attendre. și să aștepți. Donc, nous attendons déjà. Deci noi așteptăm deja. Nous aimons cela Noi iubim aceasta et nous sommes prêts. și noi suntem gata. Notre sœur Grégonie, Sora noastră Gregorin, elle avait déjà son billet d'avion. ea avea deja biletul ei de avion Elle arrive mercredi, și a ajuns miercuri elle rate l'avion. și a ratat avionul. Elle m'appelle, Și ea m-a son sunat passeport est déjà expiré. și pașaportul ei era deja expirat. Elle a pris le vol hier,
A luat Jeudi. avionul joi, Elle n'est plus allée avec la sœur Rose, même avion. nu s-a dus Elle a cu pris sora ei, l'avion avec sœur Nicole maintenant hier. au luat avionul, dar ieri cu Et aujourd'hui, elle est arrivée. și astăzi a ajuns. Mais elle a son billet, Dar au avut passeport bilet, déjà expiré. dar pașaportul deja a expirat. Et pour elle, elle est en ordre. Pentru ea, Elle arrive à Zaventem. a ajuns la On dit, Zaventem. madame, ton passeport est déjà Și au zis, expiré. doamnă, pașaportul tău e Elle expirat. a raté l'avion. Și a ratat avionul. Vous voyez, bien-aimés frères. Dragii mei frați, Mais c'est là, dar aceasta, le jour de l'enlèvement, în ziua răpirii, les élus, aleșii, ils sont prêts à tout moment. ei sunt gata în orice clipă. Imaginez-vous, le Seigneur arrive Imaginați-vă Domnul să vină et votre passeport n'est pas prêt. și pașaportul vostru nu este gata. C'est fini. S-a C'est terminat. pourquoi c'est maintenant. De aceea acum, Même l'homme de Dieu a chiar insisté. omul lui Dumnezeu a insistat, C'est maintenant acum qu'il faut trebuie réellement într-adevăr être délivré. să fii C'est eliberat. maintenant Acum qu'il faut réellement trebuie être într-adevăr transformé. să fii C'est transformat. maintenant Acum qu'il faut réellement trebuie într-adevăr avoir le sang de Dieu. să ai pecetul C'est lui Dumnezeu. maintenant Acum qu'il faut réellement trebuie că într-adevăr avoir cette délivrance să ai totale. această eliberare Parce que le totală. salut Pentru că qui mântuirea vient de Dieu vine de la est une Dumnezeu. délivrance este totale. o liberare totală. Dieu, quand il Dumnezeu sauve, când mântuiește, il sauve. El mântuiește. Et frère Branham nous dit, Și fratele Bram ne spune, Dieu ne fait pas des demi-chrétiens. Dumnezeu nu face Il jumate ne fait de pas des creștini, demi-prophètes. nu face jumate Des de proroci. demi-prédicateurs. Des jumate- L'homme lui-même Omul peut el se faire poate să un facă demi-chrétien. o Parce que jumătate quand de Dieu sauve, pentru că réellement il sauve. mântuiește, El mântuiește. Et le salut, Și ça ne doit mântuirea pas être la théorie, nu trebuie să fie o c'est une teorie, expérience care vécue. este o experiență trăită. On ne doit pas être derrière Nu trebuie să toi. fim în Même spatele si tu tău, es où, chiar oriunde ar il n'y fi a pas de tu. frères et sœurs. Sunt frați și Le surori, salut est une dar expérience. mântuirea este o experiență. Ce ne sont pas des théories. Nu sunt teorii. C'est une réalité. Este o realitate. Je sais ce que j'étais. Eu știu ceea ce eram. L'Écriture nous dit dans Éphésiens. Scriptura ne spune C'est Efeseni. pourquoi De aceea, vous autrefois païens dans la chair. voi altădată păgâni. Mais maintenant, Dar acum, nous sommes appelés noi suntem enfants chemați de Dieu. copii al lui Dumnezeu. C'est une réalité. Este o realitate. Ce que j'étais, Ceea ce ce eram, que je suis. ceea ce sunt, C'est une réalité. este o realitate. Une O transformation. transformare, Une o délivrance. eliberare, Le salut qui mântuirea vient de Dieu. care vine de la C'est Dumnezeu. une délivrance. Este o Une eliberare, o expérience. experiență Que je peux même parler. de care pot să vorbesc. Ce que j'étais. Ceea ce eram, Ce que je suis. ceea ce sunt, Je peux, normalement, hein, normal, tous ici, toți aici chacun doit avoir un témoignage. trebuie să aibă o mărturie. Mettez un peu la guérison à côté. Puneți un pic Juste fiecare le la o parte. salut. Doar mântuirea luați-o. Vous pensez que quelqu'un comme Paul, Paul, Pavel, si on l'amène dans la salle ici, Dacă l-am aduce aici în sală, il a dit au roi Agrippa, el a zis lui regele tu Agripa, savais qui j'étais, roi Agrippa. tu știi cine eram eu. J'allais sur le chemin de Damas Meream pe drumul avec des Damascului courriers pour arrêter les croyants cu là-bas. scrisori ca să opresc pe J'ai credincioși. persécuté roi Am Agrippa. persecutat regele Mais ce que je Agripa. te dis, roi Ceea ce Agrippa, spun rege Agripa, je l'ai rencontré. l-am întâlnit. Même toi, roi Dar Agrippa, tu, regele je sais que Agripa, tu le crois. eu știu că tu îl Le roi crezi. dit, tu veux me persuader. Regele a zis, tu Il vrei dit, să mă roi convingi. Agrippa, en dehors de ces liens, El a zis, vous în afară de lanțurile tous, acestea, eu aș vrea ca voi le toți. salut, Mântuirea, le salut, ce mântuirea n'est pas un rêve, nu este un vis, c'est une réalité. este o realitate. Ça ne doit pas être des histoires. Trebuie să fie istorie. Réellement, celui Dar- qui est sauvé Cineva care a peut le salvat témoigner. poate să C'est mărturisească. pourquoi De aceea, celui qui a réellement la joie du salut, ce are bucuria mântuirii, cet homme, acest om, cette femme, această femeie chante toujours. va cânta tot timpul. Il est dans la joie. El este bucuros. La joie du salut. Bucuria Nous mântuirii, frère, frate, si tu sais ce que tu es, qui est-ce que tu étais, dacă tu știi cine erai et aujourd'hui, și astăzi, je ne peux que chanter et nu louer pot Dieu. decât să cânt și să laud pe Dumnezeu. Demandez un peu Întrebați un pic à celui qui était malade. la cel care a fost bolnav, Notre soeur, elle était malade. când sora a fost On l'a bolnavă, bloqué à l'hôpital Erasme. au oprit Mais- la spital Erasme, Quand tu sors dar când tu ieși et que tu sors maintenant, tu es là, tu es bien, și tu ieși de acolo și tu alors tu ești vas bine, apprécier la guérison. atunci tu vei aprecia vindecarea. Quelqu'un Cineva
qui était là, il ne sait pas c'est Care quoi le era salut, acolo il dit și bon, nu știa qu'est-ce ce qui e se passe? mântuire, ce On se vous lui întâmplă. parlez du salut, il vous dit Ori mais c'est vorbeam quoi de ça? mântuire și Mais întreb ce e demandez asta. un bandit, Dar întrebați un un ivrogne, un bețivan, quelqu'un qui était un voleur. cineva care a fost un hoț. Aujourd'hui cet homme Dar astăzi acest se om, retrouve un diacre à un endroit, el este un diacon il într-un peut loc. vous parler même en pleurant El parce qu'il poate să sait vă ce qu'il a vorbească chiar fait. plângând pentru că el știe ce a Le fost. salut, Mântuirea, frère, fraților, nous rend joyeux. ne face bucuroși. Personne Pentru că nimeni ne pouvait venir vers nous. nu putea să vină către noi. Amen. Amin. Ce mystère, Această taină, c'est que les païens că sont neamurile cohéritiers, sunt forment un moștenitori même corps și formează același et trup participent à la même promesse en și Jésus-Christ fac parte la aceleași făgăduințe cu Iisus Hristos par l'évangile. prin Evanghelie. Amen. Le verset 12. Versetul 12. En lui, În El nous avons par la foi en lui avem prin credință în la El liberté slobozenia de nous approcher și apropierea de Dieu avec de confiance. Dumnezeu cu încredere. Ce Amin. soir, În seara aceasta, quiconque oricine veut, vrea, tu as la liberté. tu ai slobozenia, Personne ne peut t'empêcher nimeni nu poate te Tu as la împiedica, liberté tu ai de libertatea t'approcher de Dieu avec ca să confiance. te apropii de Dumnezeu cu încredere. Nous avons pris deux Timothée. În 2 Timotei, 2 Timothée chapitre 1, le Capitolul verset 7. 1:7. Car ce n'est pas un esprit de timidité. 2 Timothée 1, le verset 7. 2 2 Timotei Timothée 1, 1:7. le verset 7. Car Căci ce n'est pas un esprit de timidité que Dieu nous a donné. nu ne-a dat un duh de frică Dumnezeu, Au contraire, ci dimpotrivă, Dieu nous a donné, au contraire, dimpotrivă, son esprit Duhul Său nous remplit de force, ne dă putere, d'amour ne dă dragoste et de sagesse. și chibzuință. Amen. Amin. Son esprit Duhul Său nous remplit de force, ne umple de putere, d'amour de dragoste et de sagesse. și de chibzuință. Oui, Da. son esprit en nous Duhul Său în nous noi remplit de force, ne umple de putere, d'amour. de dragoste. Cet amour en nous, Această dragoste în on noi, le lit dans 1 putem Corinthiens, să citim în 1 Corinteni, pardonne, iartă, patient, are răbdare, supporte tout, îndură se totul, réjouit que de la se vérité. bucură doar de adevăr. Et le verset 8, Și versetul 8, n'aie donc point honte du să nu-ți fie témoignage rușine, dar de à mărturisirea rendre à notre Seigneur, Domnului nostru, ni de moi son nici de prisonnier, mine întemnițatul mais lui, souffre avec moi ci suferă împreună pour cu mine l'évangile par la puissance de Dieu. pentru Evanghelia prin puterea lui Dumnezeu. Il nous a sauvés El ne-a mântuit et nous a adressé une sainte și vocation, ne-a dat o chemare sfântă, non à cause de nos nu œuvres, pentru faptele mais noastre, selon son propre ci după dessein hotărârea lui et selon la grâce și după harul qui nous a été care donnée ne-a fost dat en Jésus-Christ. în Hristos Iisus, Quand? când? Avant les temps éternels. Înainte de veșnicii. La grâce Harul nous a été donnée ne-a fost dat en Jésus-Christ în Hristos Iisus avant les temps éternels. înainte de veșnicii. Et nous disons à notre Dieu, Și noi spunem Dumnezeului nostru, merci pour cela. mulțumesc pentru aceasta. Nous allons maintenant continuer. Vom continua. Nous avons dit Noi am spus que la chute de l'homme căci căderea n'est omului pas la volonté de Dieu. n-a fost voia lui Dumnezeu. La volonté de Dieu Voia lui Dumnezeu veut que tous les El vrea hommes ca soient toți oamenii să sauvés. fie mântuiți. Dieu Dumnezeu veut que tous les hommes vrea ca soient toți sauvés. oamenii să fie mântuiți. C'est cela sa volonté, Asta este voia sa, non pas la chute de nu l'homme. căderea omului. Il est écrit Și este scris que l'Éternel a pour nous des projets de bonheur. deci Domnul are pentru noi Et planuri non de de malheur. bunăvoie și nu de Dieu astea. aime l'homme. Dumnezeu iubește C'est pe om. pourquoi, De aceea, lorsque le premier homme, Adam, était tombé, atunci când primul om Adam a c'est căzut, lui qui alla à la recherche. el a fost cel care l-a căutat. Adam, Adam, où es-tu? A zis Adam, Adam, unde ești La tu? volonté de Dieu Voia lui Dumnezeu veut que tous les hommes vrea ca soient toți oamenii sauvés. să fie mântuiți.
Ça, c'est la volonté de Dieu. Asta este voia lui Dumnezeu. Nous avons parlé encore Noi am mai vorbit que la sanctification, că c'est sfințirea la volonté de Dieu. este voia lui Dumnezeu. Nous ne pouvons pas nous plaire à vivre dans le péché. Noi nu mai putem să ne Nous placem ne să pouvons pas trăim în nous plaire păcat. de vivre dans le Nu mai mal. putem să ne placă să trăim în rău. Cela n'est pas la volonté Asta de nu este Dieu. voia lui Dumnezeu. La volonté de Dieu, Voia lui Dumnezeu c'est notre sanctification. este sfințirea noastră. Cela est la volonté de Asta este Dieu. voia lui Dumnezeu. Dieu aime l'homme. Dumnezeu iubește pe om. Dieu t'aime. Dumnezeu te Il nous iubește. a même laissé une promesse dans Și Jean ne-a dat o 14. făgăduință în Ioan Que votre 14. cœur ne se trouble Inima point. voastră să nu se tulbure. Croyez en Dieu Aveți credință în et Dumnezeu croyez en moi. și aveți Il credință y a în mine. plusieurs demeures dans la maison de mon Tatăl meu Père. sunt multe Il locații. nous a laissé une belle promesse. Ne-a dat o bună Il est en train de făgăduință. nous préparer une S-a dus place. să ne pregătească un loc. Dieu veut là où il Dumnezeu est que vrea tu sois aussi. acolo unde este El să fii și tu. Il aime El l'homme. iubește pe om. Il est écrit dans Jean Și este scris 3:16. în Ioan Dieu a tant aimé le monde că și atât de mult a qu'il iubit a donné Dumnezeu son lumea, Fils unique că a dat pe singurul Său afin Fiu, que quiconque croit en lui ne périsse ca point, oricine crede în El să nu mais piară, qu'il ait la vie și éternelle. să aibă viață La veșnică. volonté de Dieu Voia lui Dumnezeu est que tous les vrea hommes ca toți oamenii soient sauvés. să fie Mais mântuiți. Dieu Dar Dumnezeu n'est pas un nu dictateur. este un dictator. Il a donné à l'homme El a dat le omului libre arbitre. liberul arbitru. Il y a la préscience de Dieu, Este la préscience de Dieu, cunoașterea lui Dumnezeu, la volonté de Dieu voia lui Dumnezeu et le libre arbitre de și l'homme. liberul arbitru al omului. L'homme Omul a le choix à faire. are alegere de Il doit făcut. prendre sa propre décision. El trebuie să iei decizia lui. Il a dit à Israël, Și a zis lui je Israel, mets devant toi pune înaintea ta la vie et la mort, viața și la moartea, bénédiction et la malédiction. binecuvântarea și blestemul. Fais le choix. Fă o alegere. Mais choisis la vie Dar alege et viața tu vivras. și tu vei trăi. L'homme de lui-même Omul, doit el prendre sa propre décision. trebuie să iei decizia lui. Tout ce que Dieu a fait Tot ce a est făcut bon. Dumnezeu este bun. Même lorsque Lucifer a été Chiar și créé, când Lucifer a fost creat, en lui, în el, tout était bon. totul a fost bun. Mais Dar, il y a une iniquité qui s'est trouvée chez lui. dar o fără de lege s-a găsit Mais- în el. Da? Lisons un peu Să Ézéchiel. citim puțin din Ezechiel. Ézéchiel 28. În Ezechiel 28. Ézéchiel 28. Ézéchiel 28, le verset Ézéchiel. 11. 28 cu 11. Nous pouvons avancer. Ézéchiel 28, verset 11. La parole de l'Éternel me fut adressée en ce mot. Cuvântul Domnului mi-a vorbit astfel. Fils de l'homme, Fiul omului, prononce une complainte sur le roi de Tyr. fă un cântec de jale Tu lui diras, asupra împăratului Tirului și ainsi spune, parle le Seigneur așa vorbește l'Éternel. Domnul Dumnezeu, Tu mettais le son à la perfection. ajunsese și la cea mai înaltă Tu desăvârșire. étais plein de Erai sagesse, plin de înțelepciune parfait en beauté. și desăvârșită în Quand les frumusețe. gens le dessinent avec des stocks, il était parfait en beauté. El era desăvârșit în frumusețe. Mais quand on lit Ésaïe 53, Dar când citim vous voyez la Isaia manière qu'on 53, est en train de montrer. vedeți cum Là, arată, notre Seigneur, il pe n'avait Domnul ni nostru, beauté ni éclat spune că n-avea nici pour attirer le frumusețe, regard. nici plăcere. Mais ca să ici, atragă l'Écriture privirile. dit, Dar aici lui, il Scriptura était spune parfait en beauté. că el era desăvârșit în frumusețe. Tu étais en Éden, Tu erai în le Eden, jardin de Dieu. grădina lui Tu Dumnezeu, étais couvert de toute espèce și de erai pierres acoperit cu tot précieuses, felul de pietre scumpe, de sardoine, cu de sardoniți, topaz, cu topaz, cu diamant, diamant, cristolite, cu crisolit, d'onyx, cu onix, de jaspe, cu iaspis, saphir. cu safir. Le verset 14. Versetul 14, Tu étais erai un chérubin un protecteur heruvim aux ocrotitor ailes déployées. cu aripile întinse. Je t'avais placé Te pusesem et tu étais sous la sainte montagne de Dieu. pe muntele cel sfânt al lui Dumnezeu. Tu marchais au milieu des Și pierres umbrai prin mijlocul étincelantes. pietrelor Le scânteietoare. verset 15. Versetul Tu 15. as été intègre dans tes Ai voies fost fără prihan în căile tale. depuis le jour où tu Din fus ziua créé când ai fost făcut jusqu'à celui où până în ziua când l'iniquité s-a a été năgăsit trouvée chez toi. nelegiuirea în tine. Mais lorsqu'il a été créé, Dar când a fost creat, la Bible, Biblia l'écriture est spune, claire. Scriptura e Tu clară, as été intègre dans tes tu voies, ai fost corect în căile tale, parfait en beauté, desăvârșit în frumusețe, jusqu'au jour până în ziua où l'iniquité când a été nelegiuirea trouvée chez lui. s-a găsit în el. Mais l'écriture nous dit, Dar Scriptura spune, en Dieu, în Dumnezeu il n'y a point d'iniquité. nu este nelegiuire.
Mais maintenant, écoutez, frère Franck, ce qu'il dit. Ascultați ce spune fratele Frank. Christianisme, În 154. creștinism, Lucifer, Lucifer, par sa propre décision. prin propria sa decizie, Frère, ne venez pas dire, oh Dieu, nu veniți să par spuneți sa că propre Dar décision. Lucifer, prin propria sa decizie, Il s'est élevé contre Dieu. s-a ridicat împotriva lui Mais Dumnezeu. lorsqu'il a été créé, Dar când a fost il était creat, parfait en beauté. era desăvârșit în Il frumusețe. mettait le son à la perfection. El era la desăvârșit. Il était intègre dans ses voies. Era neprehănit în Jusqu'au jour până în ziua où l'iniquité când était nelegiuirea trouvée chez lui. s-a găsit în el. Mais quand Dieu l'a Dar créé, când Dumnezeu l-a il creat, était parfait en beauté. era desăvârșit. Bien-aimés frères, Dragii mei frați, tout ce qui vient de ce Dieu vine de la est Dumnezeu bon. este bun. Tout, Totul, la vie, viața, la bonne santé, sănătatea, la joie, bucuria, toutes ces choses-là toate aceste viennent de lucruri Dieu. vin de la Dumnezeu. Pourquoi? De ce? En Dieu, În il n'y a Dumnezeu point d'iniquité. nu este nelegiuire. Et il continue. Continuă, Lucifer, Lucifer, par sa propre prin décision, propria sa decizie, s'est élevé contre Dieu. s-a ridicat împotriva lui Et Dumnezeu il ne se laissera jamais și nu se va lăsa niciodată avec ceux qui le suivent cu cei care îl urmează, inclure dans le plan de Dieu. incluși în planul lui Dumnezeu. Et précisément, Și cu de precizie, la même façon, în același fel, il existe des gens, există oameni, il existe des gens există oameni qui ne se laisseront jamais care nu se vor lăsa niciodată mettre puși à la place în locul qui leur revient dans le plan de Dieu. în locul care le revine în planul lui Dumnezeu. Dieu Dumnezeu ne peut réaliser le pardon nu poate să realizeze iertare et la grâce, și harul, c'est-à-dire va să zic, la pleine rédemption, de plină que răscumpărare, là où il y a des hommes, decât acolo unde sunt oameni, là où des hommes acolo unde oamenii la reçoivent o primesc comme un don de Dieu dans la foi. ca un dar al lui Dumnezeu în credință. Revenons un peu. Frère Lord, Să viens, revenim un viens, pic. viens lire, viens mon Vino, frère. frate, vino citește. Peut-être je lis pas bien. Poate nu citesc eu Frère bine. Mizo lit très bien. Oui, Fratele mais Mizo citește bine, dar e viens, departe. essaie mon Vino. frère. Répondre ici jusque-là. Lucifer, Lucifer, par sa propre décision, Lucifer, prin propria sa decizie, s'est élevé contre Dieu s-a ridicat împotriva lui Dumnezeu et il ne se laissera jamais și nu se va lăsa niciodată, avec ceux qui le suivent chiar și cu cei care îl urmează, inclure dans le plan de Dieu care sunt incluși în planul lui Dumnezeu et précisément de la même façon, și precis în același fel il existe des gens există oameni qui ne se laisseront jamais care nu se vor lăsa niciodată mettre à la place să fie puși în locul qui leur revient care le revine dans le plan de Dieu. în planul lui Dumnezeu. Dieu ne peut réaliser le pardon Dumnezeu nu poate să realizeze et la iertare grâce, și harul, c'est-à-dire la Adică- pleine rédemption, de plină răscumpărare, que là où des hommes decât acolo unde oamenii la reçoivent comme un don de Dieu. o primesc ca pe un dar al lui Dumnezeu. Dans la foi, În credință, en l'œuvre în lucrarea substitutive de plină, d'expiation de eliberare, pleinement accomplie par Christ. de plină împlinită Amen. de Hristos. ce qui est intéressant, Ceea ce este interesant, c'est ce que nous voulons. Dieu ne peut réaliser le pardon et la grâce. Dumnezeu nu poate să C'est-à-dire facă la iertare și pleine de rédemption. har, adică de plină Que là où răscumpărare, des hommes la reçoivent. decât acolo unde oamenii o primesc. Bon, si tu la reçois pas, Dacă tu nu o primești, c'est pourquoi, de aceea, bien-aimé, dragii mei, il insiste. el insistă, Quand l'homme atunci când omul ne veut pas ce que Dieu veut, nu vrea ceea ce Dumnezeu vrea, alors Dieu atunci Dumnezeu va vouloir ce que l'homme veut. trebuie să vrei ceea ce omul vrea. Si l'homme Dacă omul repousse le respinge salut, vous mântuirea, voulez que Dieu fasse quoi? voi vreți ca Dumnezeu Alors, să allez facă ce? dire, Atunci- si quelqu'un ne croit pas, Dacă cineva nu c'est pas de sa faute. nu este À qui vina la ta. faute? Dar a cui este vina? Nous avons lu Deutéronome. Allons-y, Deutéronome 32. Citim Deuteronom 32. Non, frère, les choses sont claires. Lucrurile sunt clare. Lisons Deutéronome 32. Deuteronom 32. Et nous allons revenir ici. Și vom reveni înapoi. Deutéronome 32.
Deuteronom Nous vous 3:2, conseillons noi vă de sfătuim beaucoup lire ce livre. să citiți mult Les această choses carte. sont claires. Lucrurile sunt clare. Et personne ne pourra vous Și séduire. nimeni nu o să poată să vă Ni înșele. venir détourner les plans de Nici Dieu. să vină să întoarcă Les planul choses sont Dumnezeu. claires, claires, Lucrurile sunt claires. clare. Deutéronome 32, Deuteronom 32, le verset premier. primul verset. Cieux, Ceruri, prêtez l'oreille luați aminte et je parlerai. și voi vorbi. Terre, Pământule, écoutez les paroles de ma bouche. ascultă cuvintele gurii Que mele. mes instructions se répandent Ca comme la ploaia să pluie. curgă învățăturile mele. Que ma parole tombe comme Ca la roa să rosée. cadă cuvântul meu. Comme des ondes sur la verdure. Ca ploaia repede pe Comme des verdeață. gouttes d'eau sur Ca l'herbe. picăturile de ploaie pe Le iarbă. verset 3. Versetul 3. Car Căci je proclamerai le nom de voi l'Éternel. vesti numele Domnului. Rendez gloire à notre Dați Dieu. slavă Dumnezeului nostru. Il est le rocher. El este stânca. Ses œuvres sont parfaites. Lucrările lui sunt desăvârșite. Tout ce que Dieu Ce fait, face Dumnezeu, bien mes frères et sœurs, dragii mei frați și est surori, admirable. este admirabil. Ses œuvres sont Lucrările parfaites. sunt desăvârșite. Quand Dieu a créé l'homme, Dumnezeu l-a creat pe tout ce om. qu'il a fait Tot ce El a est făcut bon. este bun. Ses œuvres sont parfaites. Lucrările sale sunt desăvârșite. Car toutes ses voies sont justes. Toate căile lui sunt drepte. C'est un Dieu fidèle El este un Dumnezeu credincios et sans iniquité. și fără nedreptate. En În Dieu, Dumnezeu il n'y a point nu d'iniquité. este nelegiuire. Dieu Dumnezeu n'est pas un Dieu injuste. un Dumnezeu nedrept. Il n'y a point de favoritisme en Dieu. Nu este părtinire în El. Tout ce qu'il Tot fait ce face El est juste. este corect. C'est pourquoi l'Écriture De ce dit, Scriptura spune? c'est un Dieu fidèle Este un Dumnezeu et sans credincios iniquité. și fără nedreptate. Il est juste et droit. El este drept și curat. Même le jour qu'il va juger le Chiar monde, și în ziua când va judeca Dieu lumea, est juste et Dumnezeu droit. este drept și curat. Et l'Écriture Și dit, Scriptura spune, s'ils se sont corrompus, ei s-au stricat. si la personne ne croit pas Dacă persoana nu crede, à lui, el à Dieu n'est point la faute. nu este, atunci nu este vina lui Dumnezeu. S'ils se sont corrompus, Dacă ei s-au stricat, à lui n'est point la faute. nu este vina lui. La honte est à ses enfants. La copiii săi, Race fausse et rușine. pervers. Neam îndărătnic și Le verset păcat. 6 est clair. Versetul 6 e clar. Est-ce l'Éternel Pe Domnul que vous allez en rendre responsable? îl răsplătiți astfel. Frère, posons-nous un peu la Să question. ne punem un pic întrebarea. Tout papa, tout parent Orice tată, orice părinte, veut que son enfant Real. réussisse. ca copilul său să reușească. Nous leur prenons même frère, des professeurs en dehors des cours. Noi îi luăm și profesori în afara Tu cursurilor. mets tout le paquet. Și tu pui toate Mais pachetele. c'est cela ta volonté. Asta este voia ta. Tu veux que ton enfant Tu vrei réussisse. ca copilul tău să reușească. Personne ne veut que son enfant échoue. Nimeni nu vrea ca copilul său să dea greș. Personne ne veut voir son enfant rater sa vie. Nimeni nu vrea să vadă pe Nous copilul său să mettons rate tous viața les lui. paquets pour que nos enfants Noi punem réussissent. toate lucrurile ca copilul să reușească. Alors s'il ne profite pas de cela, Și el, dacă el nu profită de toate A qui la acestea, faute? a cui este vina? nous payons l'école, Noi plătim tu școala, payes encore un professeur, tu mai plătești și un profesor, au lieu qu'il vienne, în loc să vină, l'enfant il fuit l'école. copilul fuge de Bon, școală. s'il échoue, Dacă dă greș, à qui la faute? a cui este vina? Aux parents? A părinților. Dieu Dumnezeu nous parle. ne vorbește. Nous avons ici, le dimanche, notre frère Didier sera là. Duminică va fi fratele Didier aici. Après Didier, Și după Didier il y aura les autres. vor fi alții. Le frère André de Fratele Andrei l'Ukraine. din Ucraina. Après lui, După el, Lilanga. Lilanga. Il vient, il revient, il el revient. vine și revine, Mais à qui la faute? dar a cui este vina? Frère, Fraților, nous serons beaucoup jugés. noi vom fi mult judecați. Frère Franck est juste ici. Fratele Frank chiar aici a fost. 1h45, 1h50. O oră 45, o oră Quel 50. est... Il y a des... Frère, 1h50 ici. Il y a même des Aici. bus qui partent. Chiar și autobuzele care... Jusqu'à Düsseldorf, Cologne. Mais à part ça, il y a même l'appareil, la Este și projection. aparatul și proiectarea. Frère, les choses, même avec un téléphone, tu peux Chiar și cu un suivre. telefon tu poți să urmărești. À qui la faute? A cui este Dieu vina? nous a mis les choses Ne-a claires. arătat lucrurile clare. La parole, elle est claire. Cuvântul este Un clar. prophète est venu Prorocul avec a un venit, message merveilleux. un mesaj Le minunat. prophète retourne. Prorocul Un s-a serviteur întors. fidèle et prudent, Robul credincios și établi. fidel. Si nous ne croyons pas, Și à dacă qui noi la nu faute? credem, a cui este vina? Ce n'est pas Nu Dieu. este a lui Dumnezeu.
Dieu nous a parlé. Dumnezeu ne-a Les vorbit. choses sont claires. Lucrurile sunt clare. Plus la parole elle sort, Cât mai mult se plus iese les jupes cuvântul, montent. À qui la a faute? cui este vina? Le son est clair ici. Sunetul este clar aici. On nous parle du Saint-Esprit. Ni se On nous vorbește parle du de pardon. ne vorbește On de nous parle de iertare, ni se l'amour. vorbește despre On nous parle de la langue. Ni se vorbește Mais despre nous limbă. continuons à critiquer, Noi à continuăm să calomnier. criticăm, să À qui la calomniem. faute? A cui este vina? Pas à Dieu. Nu a lui Dumnezeu. Non, frère, Non. nous devons arrêter. Noi trebuie să ne oprim. C'est pas à Dieu. Nu a lui Dumnezeu este vina. Frère, le pasteur Mbie quitte là. Pasteur Il nous Mbie parle a ici venit aici și ne-a du vorbit témoignage, aici. le faux témoignage, De des mărturii calomnies, false, de la calomnii, langue. limba. Mais nous demeurons dans Dar nos noi positions. rămânem À în qui la poziția faute? noastră. A cui este Dieu vina? n'a-t-il pas parlé? N-a vorbit Dumnezeu? Jérémie est clair. Ieremia este N'y clar. a-t-il pas de bons en Nu Galate? mai este un om bun în Galad? À qui la faute? A cui este vina? Nous demeurons dans nos Noi positions. rămânem în pozițiile noastre. Les calomnies, la haine, Calomnie, în ură, les jalousies, les în critiques. gelozie, în critică. On est toujours là. Et comment le Saint-Esprit descendra? Și cum Duhul Sfânt va coborî? À qui la faute? Au A prédicateur? cui este vina? Adieu? Predicatorilor? A lui Nu! Dumnezeu? Nu! Frère, Fraților, les choses doivent changer. lucrurile trebuie să se schimbe. Si quelqu'un Dacă vit cineva encore dans le mal, trăiește încă ce în n'est pas la rău, faute de Dieu. nu este vina lui Et le Dumnezeu. péché, Și le păcatul, vol, les hoția, mensonges, minciuna, n'est pas la volonté de Dieu. este voia lui Dumnezeu. La volonté de Dieu, Dumnezeu c'est notre sanctification. este sfințirea noastră. Non, bien-aimés frères. Nu, dragii mei frați. Mais à qui la faute? Dar cui este vina? Bon, le Saint-Esprit est où? Bon, à qui la Dumnezeu faute? este unde? Dar a cui este vina? Ce week-end, on va projeter. On va Acest projeter. weekend vom proiecta. Même si vous ne voulez pas nous. Chiar Mais, dacă voi frère nu Franck, vreți on pe noi, dar projette. pe fratele Frank, Vous êtes à crève de tous les jours. Bon, où est le Saint-Esprit? Dar unde este Duhul Sfânt? À qui la faute? A cui este vina? Bon, mettez-nous à côté. Să ne punem... Bon, frère Franck, il est là. À qui la faute? A cui este vina? Les livres sont là. Cărțile sunt aici. Les choses sont claires. Lucrurile sunt clare. Dieu, Dumnezeu frères et sœurs, Frères et ne sœurs. peut réaliser le pardon nu poate să facă et la grâce și să dea har que là où des hommes decât acolo unde la oamenii reçoivent. o primesc. L'homme Omul doit faire quelque chose. trebuie să facă Dieu te ceva. fait grâce. Dumnezeu îți dă Tu donnes le ceva, pardon, îți dărește tu dois le iertare, tu recevoir. trebuie să-l primești. Si tu ne reçois pas, ça ne Dacă passe tu nu-l pas. primești, nu trece. Dieu Dumnezeu ne force personne. nu forțează pe Il nous nimeni. donne le libre Ne arbitre. dă liberul arbitru. Il ne fait pas de nous des automates. Nu face din noi niște auto. Non, bien-aimé. Nu, dragii mei. Tu as ton libre arbitre. Liberul tău arbitru, Lucifer, Lucifer, par sa propre décision, prin propria sa decizie, lorsqu'il fut créé, când a fost il creat, n'était pas fait en beauté, cet era homme. desăvârșit în frumusețe. Il mettait le sol à perfection. Era desăvârșit. Il était intègre dans ses Era voies. neprihănit în căile C'est que sale. Dieu fait Ce bon. Dumnezeu face Lui-même, dar Lucifer, el însuși, par sa Lucifer, propre prin décision, propria sa il s'est decizie, corrompu. s-a stricat. Bien-aimé, Dragii que mei, Dieu nous aide. Dumnezeu să ne ajute. La faute n'est point à Dieu. Vina nu este a lui Dumnezeu. Oh, si quelqu'un ne croit pas, O, à dacă qui la cineva nu faute? crede, a cui este vina? À Dieu? A lui Dumnezeu? L'élection Alegerea n'a rien d'arbitraire. nu are ceva arbitrar. Je prends l'autre, je rejette l'autre. Iau pe unul și resping pe Je altul. te prends, je te rejette. Iau pe tine și pe Dieu, tine te resping. Dumnezeu? alors il devient injuste. Atunci el ar fi nedrept. Il faut faire attention avec ça. Trebuie să fim atenți la Alors Dieu, asta. Dieu devient injuste. Atunci Dumnezeu ar Or, deveni Dieu nedrept. est juste et Dar droit. Dumnezeu este Il n'y a și point curat. d'iniquité en Și nu Dieu. este nedreptate în Dumnezeu. Dieu, Dumnezeu, par sa préscience, prin înțelepciunea sa, il connaît tout d'avance. El cunoaște totul C'est sur dinainte. cette Și base pe această qu'il nous bază a élus et prédestinés. ne-a ales mai înainte. L'élection, c'est Alegerea par la préscience de Dieu. este priceperea lui La Dumnezeu. préscience de Dieu Și et cunoașterea la lui volonté Dumnezeu de Dieu, și voia lui c'est deux Dumnezeu choses différentes. sunt lucruri diferite. 1 Pierre nous dit, 1 Petru ne spune, élu. aleși, Lisons să 1 citim. Pierre. Să citim 1 Petru, 1 Pierre chapitre 1er, 1 Petru, primul capitol, le verset 2. versetul 2. Et qui sont élus Care sunt aleși selon la préscience de Dieu le Père. după știința mai dinainte a lui Élus Dumnezeu selon la Tatăl. préscience. Aleși după știința mai dinainte. L'élection. Alegerea. Élus
selon la pression. și sunt după știința mai dinainte. Lisons un peu Acte 15. Să citim din Fapte 15. Je vais trouver l'écriture. Acte 15, 15. Regardez. 15 cu 15. Acte 15, 15. Oui, ok. Acte 15, 15. Fapte 15 cu Et 15. avec cela, Și cu faptul acesta s'accordent les paroles des prophètes, se potrivesc cuvintele selon qu'il prorocilor est écrit. după cum este Après scris. cela, După aceea je reviendrai mă voi et întoarce je relèverai de sa și chute voi la tombe de ridica din nou David. cortul lui David. J'en réparerai Din les prăbușirile ruines lui îi voi zidi et je la dărâmăturile redresserai, și îl voi înălța din nou. afin que Pentru le ca reste des hommes rămășița de oameni cherche le să Seigneur. caute pe Domnul, Ainsi ca și que toutes les nations toate neamurile sur lesquelles mon nom est invoqué, peste care este chemat Dit numele le meu, Seigneur. zice Domnul, qui fait ces care choses face aceste lucruri et și căruia à qui și elles căruia sont connues de îi sunt toute cunoscute în éternité. veșnicie. Ah. Toutes choses Toate sont lucrurile connues de lui, de Dieu, sunt cunoscute de El, de de Dumnezeu, toute éternité. din veșnicie. Là, dans l'éternité, Acolo în veșnicie, il était là, tout El seul, era acolo singur, le Tout-Puissant. atotputernic, Mais il t'avait déjà vu. dar El deja te-a văzut pe C'est tine. pourquoi, De aceea, aujourd'hui, astăzi, là où se trouve mon frère Rémi, avec Acolo unde se ce găsește t-shirt-là, fratele cu depuis lui, l'éternité, din veșnicie, Dieu l'avait déjà vu là, aujourd'hui, Dumnezeu l-a voici là. văzut deja astăzi cum Ce n'est pas un Nu hasard. în zadar, Il connaît toutes choses cunoaște toate de toute lucrurile éternité. din veșnicie. Il t'avait vu, El te-a văzut tu dis Amen à la parole. și tu spui amin la Il cuvânt. t'avait vu, El te-a văzut tu crois. că tu crezi, Il t'avait vu, te-a văzut tu aimes la parole. că tu iubești Il t'avait cuvântul, vu, te-a tu văzut avais l'empressement à la parole. că te grăbeai la cuvânt Ah, Dieu dit ok. și Dumnezeu a zis ok. Et il t'a prédestiné. Și El te-a Frère, predestinat. c'est pourquoi De aceea, lui, El il t'a déjà vu à la fin, te-a văzut deja la sfârșit, ça, sfânt, irréprochable. fără Devant prihană, lui. înaintea Lui. Alors il te prédestine. Atunci El te-a predestinat. Arriver, même s'il y a des hauts et des Chiar bas, dacă sunt tu vas coborâri și arriver. culcușuri, tu vei ajunge. Frère, Frate, Dieu nous aime. Dumnezeu ne iubește. Nous allons nous arrêter là. Ne vom opri aici. Dieu voulant, Cu voia lui nous Dumnezeu allons continuer la semaine prochaine. vom continua săptămâna viitoare. L'élection, Alegerea, Dieu nous aime. Dumnezeu ne Le iubește. salut vient de Dieu. Mântuirea vine de la Dumnezeu. Il connaît toutes choses. El cunoaște toate Lisons lucrurile. juste Deutéronome 31. Să mai citim Deuteronom 32. Regardez avec moi. Il savait tout. Regardez, Deutéronome Uitați-vă. 31, 32, Deuteronom, le verset 14. versetul 14. Deutéronome 31, il y a d'autres écritures que nous allons lire la semaine. Deuteronom Dieu, en lui, 31. a point de favoritisme. Non, non, Deutéronome 31, 14. 31 cu 14. L'Éternel dit à Moïse, Domnul a zis lui Moise, voici le moment approche iată că se apropie où tu clipa vas mourir. când vei muri. Appelle Josué Cheamă pe et Iosua présentez-vous dans la tente și d'assignation. înfățișați-vă în cortul Je lui întâlnirii. donnerai mes ordres. Eu îi voi da poruncile mele. Moïse et Josué Moise și Iosua allèrent se présenter dans s-au la dus și tente s-au d'assignation. înfățișat în cortul întâlnirii. L'Éternel apparut dans Și la Domnul tente, s-a arătat în cor, dans une colonne de nuée. într-un stâlp de Et dans nor. la colonne de Și nuée, stâlpul de nor s'arrêta à l'entrée de la tente. s-a oprit la ușa cortului. L'Éternel dit à Domnul Moïse, a zis lui Moise, voici, iată, tu vas être couché avec tes tu pères. vei adormi împreună cu Et părinții ce tăi peuple și poporul acesta se lèvera, se va scula se prostituera și se va aux curvi dieux étrangers după Dumnezei străini du pays ai țării au milieu duquel il entre. în care intră. Il m'abandonnera, Pe mine il violera mon mă va alliance părăsi și va călca que j'ai legământul traité meu avec lui. pe care l-am încheiat cu el. Maintenant, en ce jour-là, În ziua quand aceea, l'Éternel parlait là, când Domnul vorbea par sa aici, préscience, prin știința il lui, connaît toutes choses. care cunoaște Il toate lucrurile, parle de quelque chose qui arrivera. vorbește ceva care se va întâmpla. C'est la présence de Dieu. Este știința lui Mais ce Dumnezeu. n'est pas sa volonté. Dar nu era voia lui. Il ne veut pas la mort des El nu vrea pécheurs. moartea păcătosului. Mais il dit, Dar el en spune, ce jour-là, în ziua aceea, quand ils vont faire cela, când vor quand face ils vont faire aceasta, cela, când vor face comme ce asta, n'est pas ma volonté, când nu este voia ma mea, volonté c'est la voia sanctification. mea este sfințirea. Mais eux, ils vont se Dar prostituer, ei vor curvi, ils vont mal marcher. vor umbla rău, Ma colère atunci mânia mea s'enflammera contre lui. se va aprinde împotriva Je lui. les abandonnerai, Ei voi părăsi je leur cacherai ma face. și îmi voi ascunde fața Il de dit à el. Moïse, El a zis lui Moise, quelque chose sunt lucruri qui arrivera, care se vor întâmpla. lui,
El, Dieu, Dumnezeu, par sa préscience, prin știința avait Lui, déjà vu. El deja a văzut. Dieu, par sa Dumnezeu, préscience, prin știința Lui, avait déjà vu que a l'homme văzut deja tomberait. că omul va cădea. Mais ce n'était pas sa volonté. Dar n-a fost voia Lui. Mais il avait déjà vu Dar El deja a văzut qu'Adam tomberait că Adam va et que cădea par sa chute, și prin il căderea Lui, entraînait tous les hommes des mondes duce dans pe le toți péché. oamenii în păcat. Ça, c'est la préscience de Dieu. Asta a fost știința lui Mais Dumnezeu. ce n'est pas cela sa Dar nu a fost volonté. voia sa. C'est pourquoi il est De descendu. aceea El a Il coborât. a puni Adam. El l-a pedepsit C'était pe Adam. terrible ce jour-là. A fost groaznic. Le serpent était maudit. Șarpele a fost blestemat. Ève, Eva, vous connaissez, frères et sœurs, cunoașteți, frați și la surori. mort est entrée. Moartea a intrat. Pourquoi? De ce? C'était pas la volonté de Nu a Dieu. fost voia lui La Dumnezeu. volonté de Dieu, Voia lui Dumnezeu. c'est que tous les hommes soient sauvés. Ca toți oamenii să fie La mântuiți. volonté de Dieu, Lui Dumnezeu. c'est que tu reçoives le Dacă tu Saint-Esprit. să primești Duhul Si Sfânt, tu ne le reçois dacă tu pas, nu-L primești, ce n'est pas la faute de Dieu. nu este vina lui Dumnezeu. Non, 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 non. non. La volonté de Dieu, Voia lui Dumnezeu c'est votre este sanctification. sfințirea voastră. La volonté de Dieu, Voia lui Dumnezeu c'est votre paix, la este pacea joie. voastră, bucuria Dieu aime voastră. voir Dumnezeu iubește l'homme dans la să vadă joie, pe omul en bucurie, bonne santé. în sănătate. La volonté de Dieu, Voia lui Dumnezeu c'est ta guérison. este vindecarea La ta. volonté de Dieu, lui Dumnezeu c'est ta paix. este pacea La ta. volonté de Dieu, Voia lui Dumnezeu c'est ta joie. este bucuria ta. Alors ce soir, Atunci în seara nous aceasta aussi, și nouă, comme André et Philippe, ca și Andrei și nous Filip, pouvons aussi dire, Noi putem să nous spunem, avons trouvé, noi l-am găsit. nous avons trouvé la vérité, nous avons trouvé la vie, Noi am găsit viața. nous avons trouvé la joie. găsit Et bucuria. nous disons, Noi spunem, merci Seigneur, mulțumim, parce Doamne, que le salut pentru că vient de mântuirea vine de la Dieu. Dumnezeu. Lui seul El singur nous a sauvés. ne-a mântuit. Que Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Mettons-nous debout, frères et Să ne sœurs. ridicăm în picioare. Le salut vient de lui. Mântuirea vine de la El. Lui seul. El singur. Oh, notre sauveur. O, Mântuitorul nostru. Le nom de Jésus. Numele lui Isus. Non, non, le cantique numéro 29. Cânticul 29. Il est un nom. Un nom béni et saint. Este un nume Un nom binecuvântat și divin sfânt, un que nous nume ne pleurons en vain. divin. De ce nom Nimeni nu vient cheamă în zadar. le salut des Din humains. acest nume vine Le mântuirea nom de oamenilor. Jésus. Numele lui Isus Hristos. Précieux Jésus. Prețiosul Isus. Nous pouvons chanter cela avec joie. Putem să cântăm asta cu bucurie. Oh oui. O, da. Le salut Mântuirea nous donne la joie. ne dă bucuria. Nous avons la joie du Noi salut. avem bucuria mântuirii. Frère, Fraților, celui qui est avec Dieu cel ce este cu Dumnezeu a la joie du salut. are bucuria mântuirii. Chantons avec joie. Să cântăm cu bucurie. Il est